deocamdată să vedem pe cine aduc acum anii 60 la rubrica Hiturile anilor. O voce superbă, o artistă cu un suflet și o sensibilitate ca pe vremuri. Vine la întrecerea anilor cu un cover după Eu, tu și o umbrelă, Gabriela sau Ciuc Ciccone! Tu ești parcă mai frumoasă când ne sărutăm. Un super hit al anilor, Gabriela. Hai să mergem acolo la locul vostru de anii. Vino cu Gabriela aici stăm. Uite, aici stăm. Gabriela sau Ciuc Ciccone? Ar trebui să te întreb. Nu, e în regulă. Nu mai merge. Nu funcționează? Ai. Ne poate aduce cineva un microfon? Sau va trebui să vorbești așa? Sper că soțul tău, italianul Ciccone, nu va fi gelos dacă vorbești așa în partea asta. Este un fals italian, e de 3 generații în România. Am înțeles. Bun. Din câte știu, tu ești, cum se spune, te ocupi de trupa Miracol, trupă de copilași. Așa, iată, uite salvarea de unde venea. Așa. De trupa Miracol de copii, nu? Copii, da. Îi înveți să cânte. Îi învăț să cânte și sunt foarte fericiți și ei și atât și ei cât și eu. Dar copiii fredonează sau știu ceva măcar de muzica anilor 60? Să spun un secret. Acest cântec l-am învățat împreună cu ei pentru că i-am pregătit pentru festivaluri, pentru Mamaia, pentru Cerbul Copiilor și cu ocazia asta am putut să vi-l cânt și eu. Bun, bravo. Și încă o chestiune pe care eu țin morțiș să o spun, pentru că este, nu știu, cred că e puțină lume care știe că tu ești creatoarea unui super hit, e adevărat, nu de anii 60, unui super hit cântat de toată picimea din România, Cui e frică de... Nu mi-e frică de Baobab. Nu mi-e frică de Baobab. Probabil că ție frică, de-aia întrebai cu frică. De când eram mic mi-era frică de Baobab și de lumina stinsă. Acum nu mai e. Acest minunat titlu se datorează textierului și prietenului meu, Marian Stere, pe care vreau să-l aplaudăm. Și muzica mea aparține. Ne-am întâlnit să facem o piesă pentru Mamaia Copiilor. El a venit cu textul, eu am venit cu muzica și când le-am unit s-au potrivit perfect și a ieșit acest hit. Mă bucur! Dragi prieteni, a fost în partea anilor 60 Gabriela Ciccone. Cu ce